Bun, deci, hei, salutare dragi prieteni și bine v-am găsit cu un nou tutorial. În tutorial de astăzi o să vă arăt cum vă puteți descărca și instala TeamSpeak 3. Eu l-am, dar o să vă arăt pași. Cum începem? Ne ducem pe un browser de internet, în cazul meu Opera, și scriem aici TeamSpeak. Dăm Enter și selectăm TeamSpeak, Welcome to TeamSpeak. Așteptăm doar 2 secunde. Ne ducem la Download și selectăm TeamSpeak 3. Aici avem versiunea pentru 32 de biți și versiunea pentru 64 de biți. Eu voi selecta versiunea de 32 de biți, deoarece am PC-ul făcut pe 32. Suntem de acord cu termenii și condițiile. Dacă vreți să le citiți bine, nu le citesc. Dăm Sublimit. Aici puteți să completați acest chestionar ca să ajutați comunitatea TeamSpeak, de eu voi da no thanks, take me to download. Take me to the download. Și o să ne apară acest link. Când vom da click pe el, o să ne descarce instalarea de la TeamSpeak. Eu o să dau pe run, nu o să mai dau save și așteptăm să se downloadeze. Odată ce s-a descărcat, acum eu am dat run, deci o să mi-l și deschidem. Așteptăm puțin. Please wait setup, it's loading. Unpacking data. Bun, acum mai dăm Next. Suntem de acord cu termenii și condițiile, sunt acele termeni și condiții care vi le-am arătat atunci. Dăm Agree, Install for anyway using the computer. Selectăm unde să se bage. Recommend save its user own file. Next. Nu este obligatoriu să instalați Overwolf, nu ajută cu nimic TeamSpeak-ul. Adică puteți să-l folosiți și fără acest program. Dăm Next. Și când o să dăm click pe install, o să se instaleze. Eu nu-l mai instalez, deoarece îl mai am încă o dată în computer și n-ar avea niciun folos să-l bag de 2 ori. Eu voi da Cancel. Yes. Îl deschid. Așteptăm puțin. Aceasta este interfața TeamSpeak-ului, o interfață mai clasică, mai diferită. Cum începem? Nu ducem la Connect. Asta nu vă interesează. Iar aici avem server address, nickname și parolă. Acest IP îl luați de pe internet, căutați pe internet servere de TeamSpeak 3. Acest IP este IP-ul de la Băieții Buni. O să vă las IP-ul acesta în descriere. Avem nickname-ul, dacă doriți să ne punem un nume, eu voi selecta numele meu, TheUnderCF, și parola serverului, în caz dacă serverul are vreo parolă, dumneavoastră trebuie să o scrieți aici. Dăm Connect și așteptăm. Și am intrat pe serverul din TeamSpeak de la Băieții Buni. Cum am zis, IP-ul serverului va fi în descriere. Aici avem tot serverul. Mă rog, unele chestii le avem acces doar dacă primiți admin sau donați. Da, deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, deoarece mă ajută și mă motivează să fac mai multe episoade. Un share ca să vadă și prietenii voștri aceste tutoriale.
un comentariu și un comentariu în care să-mi spuneți ce tutoriale vreți să mai fac. Deci cam atât cu acest episod. Mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Bye bye!